microfon. Bună ziua, stimați ascultători, cantonamentului Poli a început sub auspicii proaste. Vinișorenii s-au mutat din Slovenia, de la Dravograd, în localitatea austriacă St. Fai am der Land. Iar partida amicală de astăzi cu Dinamo Zagreb a fost anulată, citesc, din motive organizatorice, după cum anunță clubul bărățean pe site-ul oficial. Conducerea lui Poli nu a specificat dacă va fi ales alt adversar și nici motivul pentru care echipa s-a mutat din Slovenia în Austria. Ce asculti? Europa FM? E să le duc în generic, să fie mai ritmat. Hai mă! Uta pierde doi jucători de valoare din pricina instabilității de la club. Capitanul echipei, Alin Grigor, și un alt fundaș, Gabriel Siminic, au semnat cu divizionarea B, FC Olt. Tot acolo ar putea ajunge ex-arădeanul Alin Ignea, care a părăsit-o pe Uta în vara anului trecut. Preconizată întâlnire între cei doi finanțatori ai clubului, Adrian Marțian și Giovanni Catanzaresti, nu a avut loc deocamdată. Marțian a declarat că se află la Putești, pentru a trata transferurile câtorva jucători și a anunțat întâlnirea cu Osimhen. Tibișanul Mariu Mentar s-ar putea transfera vara aceasta la echipa franceză de fotbal Sochaux. A anunțat ieri că în perioada următoare trei noi jucători se vor alătura la lui Sochaux, printre care ar putea fi și Benza, încălzită de Nu, dar trebuie să respecti niște criterii. Nu, nu, nu. Criterii, în primul rând, sunt niște criterii și în al doilea rând mai e o chestie. În al doilea rând mai e o chestie. N-ai voie să se repete. E un procentaj de muzică europeană mai mult decât muzică americană, muzică românească. Chiar n-ai cum să faci asta. Poți să faci, dar faci numai asta toată ziua. Altceva nu mai faci. 6-2, 6-4, ieri în optimile de finală ale probei de dublu la Wimbledon, al treilea turneu de mare șlem al anului. Cecău și Mârnic, cap de serie numărul 7, au condus cu 2-0 la seturi.